clinica domnului profesor Sârbu. De ce vă putem ajuta? O pacientă în vârstă de 91 de ani. Grație faptului că pacienta s-a bucurat de o sănătate corespunzătoare în timpul vieții, a făcut posibil ca noi să reușim să inserăm la maxilar 4 implanturi pentru a restaura edentația aceasta terminală, frontoterminală dreaptă și mandibulară de asemenea prin intermediul implanturilor. Nu sunt probleme pentru că pe timpul intervenției în clinica noastră pacienții sunt monitorizați de anestezist și toate funcțiile vitale sunt foarte atent supravegheate de acesta. Pacienți adesea, după ce noi ne-am terminat treaba, încă își mai continuă oarecum starea de somnolență și sunt foarte surprinși când le spunem că toată intervenția s-a terminat, inclusiv restaurarea provizorie. De față, lucrurile sunt simple, etapele clinico-tehnice sunt aproape standardizate, avem un laborator performant, chiar de excepție aș putea spune, care ne pune la dispoziție lucrări extrem de fizionomice și de performante, confortabile pentru pacient, astfel încât munca noastră, practica medicului, este o muncă de echipă cu colectivul său și, bineînțeles, tehnicianul dentar, care nu poate fi exclus din echipă, pentru că anumite rezultatele n-ar putea fi decât greu de obținut. A purta proteze, fie ele scheletate, adică bile sau mobilizabile, nu pot să-ți asigure nici de cum o stare de confort. Și pentru aceste situații este extrem de necesar și recomandat ca terapia protetică prin implanturi să fie acceptată și promovată, pentru că numai așa considerăm noi funcțiile masticatorii, fonetice, chiar și fizionomia este afectată odată cu pierderea dinților. Eu cred că lucrul acesta ar trebui să îi se întâmple fiecărui om, mai cu seamă dacă este în vârstă, atunci când are nevoie să se hrănească, întrucât bătrânețea și așa are greutățile ei, dificultățile ei.